Dragi prieteni, vă salut cu mare drag. Astăzi, în zi de joi, noi mergem să felicităm tânăra familie, Ilie și Cristina, care astăzi își sărbătoresc frumoasa sa nuntă. La sărbătoarea dumnealor mergem să-i surprindem și să-i felicităm din partea finilor părinților dumnealor, din partea lui Andrei și Adela din Franța vine felicitarea și, desigur, pentru minunații lor nași, pentru domnul Cornel și doamna Marina. Haideți împreună să vedem cum sărbătoresc ai noștri în Irlanda nunta și să-i surprindem frumos! The wind is playing with your hair. I'm watching it painting circles in the air. You're smiling at me like only you could do. Like a perfect dream, and that dream is you. The sun is lighting up your face. We stayed up all night. Și sunteți onorați să fiți în prima zi, să spun eu, în care veți avea o căsnicie frumoasă. Dragă Ilie și Cristina, dacă se poate, veniți lângă mine. Vă salut cu dragul și felicitări pentru frumosul eveniment și cu Doamne ajute în viață să vă și dați încolo. Cineva a observat că eu am două buchete aici. Cu siguranță nu este pentru Ilie. Vreau să invit aici pe domnul Cornel și doamna Marina. Mariana, îmi cer scuze. Așa. Baba Sfântul Naur de la Bătrânești. Bună ziua! Și cu dumneavoastră am vorbit, da? El a fost complicele meu, dacă ceva. O știu de un trecut, înseamnă că e bărbat de cuvânt. Dragilor, ca să pot da citire unui mesaj frumos pentru voi, dar mai întâi de asta nu știu dacă e cazul, dar vreau să vă întreb dacă vă dați seama de la cine ar putea veni felicitarea. Eu nu spun. Așa? Domnul era? Ok, eu am să vă dau niște cadouri din partea cuiva drag, care și-a dorit enorm de mult să fie prezent cu voi aici, dar din păcate n-a fost posibil. Nu confirm, dar nici nu merg ce ați spus dumneavoastră de cine credeți. Doamna Mariana, asta este pentru dumneavoastră. Și precum sunt florile primăverii, cum sunt acest mesercesc mușoțel, acest românințe, cum noi am învățat să creștem cu denumirea, să fiți dumneavoastră mereu un suflet tânără, frumoasă, bună, veselă și iubitoare. Iar tu, draga mea, Cristina, la fel cum ești astăzi, să fii mereu de acum încolo cu zâmbetul pe buze, să-l iubești, să-l fericești pe mirele tău, că azi doar mire de mâine, soț. Bucurați-vă! Acest buchet este de dragul. Aici am o sticluță pentru tine, că dacă am zis că flori nu-ți dau, măcar ceva să torne în pahare. Așa. Și pentru... Da, am scăpat de mână sticla pe drum și doamne ajută că e întreagă. Noi pentru tine, Dima, mă rog, mă iartă. Pentru tine am de doamne. Domnul Cornel, asta e pentru dumneavoastră. Și... și eu emoții, îmi tremură și mie mâinile. Vreau să dau citire un mesaj. În primul rând să fie pentru voi, dragilor. În această zi importantă din viața voastră, vrem să vă fim alături. Cu câteva cuvinte
și urări de bine. Și ne pare foarte rău că nu putem fi alături cu prezența în această seară frumoasă din viața voastră. Noi vă dorim multă dragoste, iubire, fericire, bucurie și mereu să vă fie ca în această zi minunată și să aveți o viață plină de fericire și împliniri. Și de astăzi înainte să trăiți mereu clipele prezentului. Prețuiți-vă unul pe altul și prețuiți orice clipă petrecută împreună. Treziți-vă în același timp, dimineață, și beți cafeaua împreună și admirați primele ore liniștite ale dimineții. Dragilor, priviți răsăritul soarelui înainte de a pleca la muncă, împreună. Începeți această căsătorie cu mici ritualuri care să vă aducă dragoste în familia voastră, ca nimic să nu vă poată despărți. Acum iubirea începe să vă învețe ce înseamnă răbdare și iertare, încredere și cinste, altruism, consecvență, curaj și dăruire. Sunt ițele de care se țese o căsătorie. Astăzi toți s-au adunat aici pentru voi, la sărbătoarea voastră, să vă fie martori iubirii voastre, care din iubirea voastră se va construi o familie frumoasă și puternică. Casă de piatră, orice ați avea în viața voastră, dar niciodată să nu uitați de unde ați pornit. Să vă respectați părinții, că ei sunt rădăcinile voastre, că ei sunt unicele persoane care nopți n-au dormit și multe sacrificii au făcut pentru voi, ca astăzi să savurați din plin și frumos viața de zi cu zi. La mulți ani și aplauze, dar eu mai țin în suspans, încă de la cine este. Mulțumesc, Dumitru, cum mă susții aici și îmi dai așa vibe-ul ăsta, fain. Bravo, ca să nu plângă chiar toată lumea. Pentru domnul Cornel și doamna Marina. Mariana, la mine scris Marina, mă rog, mă iertați, eu azi vă botez. Vrem să le urăm câteva cuvinte de felicitare și scumpilor părinți, dragilor noștri nași, care astăzi, cu mândrie, se bucură de roadele dragostei lor, de acești copii frumoși. Vă dorim să aveți numai bucurii de la copiii voștri, să vă mândriți mereu cu ei și, în curând, să se dubleze bucuria cu nepoței, care să vă umple case cu zâmbete, bucurii și energie. Așa să fie! Vă dorim multă sănătate, putere și să lăpiți mereu alături copiilor voștri. Mereu să-i susțineți la rău și la bine. Noi vă iubim foarte mult și ne cerem scuze că nu putem fi prezenți la acest eveniment frumos și unic din viața voastră. Cu drag, cu respect și dragoste, fiii Andrei și fiina Adela. La mulți ani pentru voi! Și pentru voi toți cei care sunteți părinți și dacă aveți părinți acasă, este piesa pentru părinții mei dedicată, iar astăzi am să o dedic vouă, celor ce sunteți părinți și sunteți copii.
Și mă rog, mă iertați, dar cum să zice, în direct eu am să întreb. Deci, dumneavoastră sunteți părinții lui Ilie. Da, mă uitat revizor și nici cu cine seamănă. Și aici avem părinții Miresei. Dumneavoastră vă numiți domnul? Ilie. Domnul Ilie, ia auzi, bața! Nu degeaba se spune că noi, femeile, căutăm un bărbat să am invitat, dar aici numele lor au luat. Și dumneavoastră? Angela. Doamna Angela, să trăiți la mulți ani și să vă bucurați de copiii dumneavoastră. Ajunge atâta jele. Dimă, ia de ceva, mai vesel. De aici dansează toată lumea și cei de la masă. Haideți, dragi oaspeți, veniți aici lângă noi.
Vrem să le mulțumim finilor noștri
pentru această surpriză, chiar nu ne-am așteptat. Foarte, foarte plăcut. Mi-ar fi plăcut și mai mult dacă ați fi fost lângă noi, însă, da, înțelegem că spune de situații care nu depind de voi însăși. Așa că vă mulțumim din suflet și chiar ne-ați făcut petrecerea mult mai frumoasă. Chiar apreciem. Mersi mult. Mulțumim din suflet, din suflet. Mulțumim. Cu tot dragul, dragilor, seara merge înainte, așa că Doamne ajută la distracție și toată lumea acolo am văzut că și-a turnat în pahare. E doar momentul cel mai special. Să ciocniți pentru sănătatea, dragostea și binecuvântarea în casă. Noi, familie, cum familia se numește? Numele? Bratu. Bratu. Pentru noua familie, Bratu! Gălăgie! Mulțumesc!